Salutare și bine ați venit la un nou episod. În acest episod vom face bucuri cu gadgeturi cu Star Power, așa să zic eu. Și până număr la 5 să dați like. 1, 2, 3, 4, 5. Like. Și haideți să punem friendly game. Ce se întâmplă? Să punem o mapă de solo. Căci nu vreau 3v3. Pun aceasta la nimereală. Și vreau să încerc B. Și ca să vă se primească, trebuie să luați orice brawler și apoi să-i selectați iarăși la nimereală și trebuie să-i dați rep de select și play. Mie de data aceasta nu mi-a mers. Și ca să vă dați seama, vă uitați la gadgeturi. Să nu aibă acel gadget care îl are brawlerul. Trebuie să aibă alt gadget. Acest gadget e al lui B și înseamnă că nu mi-a mers. B broke. Să văd ce o să se întâmple. Uitați-vă că mi-a mers. Ce interesant este. Broke să pună mierea lui B. Dar mi-e interesant cu celălalt Star Power care când B rămâne low HP. M-a omorât Nita, din păcate. Aș vrea să iau Brock Colt. Pentru că îmi place bugul acesta foarte mult. Și foarte spectaculos. Dacă vreți să încercați, încercați. Dacă aveți Brawl Stars. Să fac din nou Brock. Să iau Colt. Îmi place foarte mult bugul acesta, doar să se primească. Zic că nu s-a primit. Drept că trebuie să ai și puțin noroc. Ca să se primească. Dacă nu ai noroc, stai și faci în continuu. Zim că s-a primit. Nu s-a primit. Brock. Pe ce m-a apăsat? Colt. Brock Colt. Zim că a mers și de data asta. Nu a mers nici de data aceasta. Trebuie să stau și să fac în continuu același lucru ca să mi se primească. Deja s-a primit. Uitați-vă ce spectaculos este. Toate patroanele sau cum să le zic. Așa. Fac niște cerculețe de foc. Vedeți? Cu Star Power-ul lui Brock. Acela care când dă o rachetă se face un cerculeț aprins. Și să mai încercăm Shelly și Brock. E foarte interesant ce o să se întâmple. Și cred că o să mai dau 2 meciuri de solo. Așa să mă joc. Nu mi-a mers. Dar nu-i nimic dacă nu ne-a mers. Vreau să dau așa 2 meciuri. Dau cu Piper că dacă pierd să nu pierd multe trofee. Dau unul la solo și unul la duo. Și vreau să vă spun că nu vreau să fac episoadele lungi, dar nici scurte. Pentru că dacă le fac scurte, voi să-mi spuneți că să le fac lungi. Dacă le fac lungi, mie nu prea îmi convine să fac lungi. Și așa că le fac de, să zic,
8 minute maximum și cel puțin 5 minute. Dacă merge așa, spuneți-mi în comentarii. Nu prea aș vrea să mă bat cu Jin, pentru că el, chiar și dacă e la distanță, el poate să se apropie în orice moment. Fel de 1000 de damage, să zic. Colt, nu am putut să-l omor și el se regenerează. De puteam să-i dau un hit. Uitați-vă, l-am omorât. Să nu apăs din greșeală pe ultimată, pentru că dacă mi se duce ultimata, am puține șanse să mai trăiesc. Să vă zic drept, pentru că pot să scap cu ultimata din bătaie când mă bat cu Poco sau cu cine mai este, Tara, cu Pam. Sper să iau măcar locul 2 în acest meci, să nu iau chiar, cum am spus, locul 2 am luat, măcar suntem pe plus, pentru că nu vreau să fim pe minus, mai dau un meci de duo. Și dacă vă place și nu sunteți abonați la canal, abonați-vă și dați like, subscribe și distribuiți aceste episoade mai departe pe YouTube. Nu m-am dus prea bine, m-am dus agresiv pentru un chest. Wow, am murit și-a meu cu echipier pentru că s-a băgat pe mijloc și eu m-am dus și eu agresiv. Am jucat-o meciul acesta și mulțumesc pentru vizionare, vă zic o zi bună, pa, pa!